În momentele mai dificile din viața noastră, când nu ne simțim în echilibru sau nu ne simțim protejați, ne simțim înfricoșați, este cel mai bun moment să ne conectăm cu Mama Pământ, să-i cerem protecția și susținerea, să-i cerem îndrumarea. De aceea astăzi o să ne reamintim cum să ne conectăm cu Mama Pământ, de data aceasta prin intermediul elementelor. Ne putem așeza pe marginea unui scaun cu spatele drept sau în picioare cu genunchii ușor flexați. Inspirăm adânc, expirăm, găsim acel punct al liniștii interioare și apoi ne imaginăm cum din tălpile noastre cresc rădăcini puternice, care coboară și se înfigă adânc, adânc, tot mai adânc în Mama Pământ. Ne simțim puternic ancorați, stabili, susținuți. O salutăm pe Mama Pământ și îi mulțumim cu recunoștință pentru toată grija pe care a avut-o până în acest moment. Și o rugăm să ne ajute să ne eliberăm de tot ceea ce nu ne mai servește. Și cu ajutorul respirației, inspirăm adânc, expirăm și lăsăm să se scurgă prin tălpile noastre, prin acele rădăcini, toată energia grea, apăsătoare, toate senzațiile neplăcute din corp. Lăsând pământul să absoarbe toate aceste energii grele, pe care le va transforma apoi cu ușurință în hrană, pentru frații și surorile noastre, pietre, plante, animale. Simțim cum toată energia grea coboară și este preluată cu ușurință de Mama Pământ. Simțim cum ne eliberăm, devenim mai ușori. Apoi o rugăm pe Mama Pământ să ne hrănească, să ne îmbrățișeze cu energia sa caldă și ne reamintim și simțim cu toată ființa noastră că nu am fost niciodată singuri. Simțim cum ne hrănim cu iubirea Mamei, cu vigoarea sa, cu forța sa. Simțim abundența fără de seamă și fără de limită și frumusețea Mamei Pământ, care ne susține cu grija sa nemărginită, cu iubire. Și simțim protecția, puterea Pământului. Ne simțim în siguranță. Apoi ne îndreptăm atenția asupra apelor, asupra sângelui Mamei Pământ. Apele subterane, râurile, lacurile, mările, oceanele, cascadele, roa dimineții, stropii de ploaie. Devenim conștienți de faptul că și noi suntem constituiți în mare parte din apă. Și simțim marea conexiune dintre sângele nostru și sângele Mamei Pământ. Apa. Apoi, prin intenție și prin respirația noastră, cerem apelor să pătrundă, energia apelor să pătrundă în ființa noastră și să o curețe de orice emoție apăsătoare. Lăsăm apele să dizolve toate fricile, panica, frustrarea, furia, îndoielile, tristețea, orice emoție grea este spălată cu ușurință de aceste ape limpezi. Inspirăm adânc, expirăm. Simțim răcoarea, puritatea apei, care pătrunde în interiorul nostru, dar și în jurul nostru. Și ne permitem să simțim cum plutim ca într-un ocean magic de liniște, curgere, claritate, pace. Auzim muzica apei. Ne simțim în siguranță. Rugăm aceste ape să ne confere limpezimea și calmul lor, dar deopotrivă și forța transformatoare, cea de neoprit, care mută munții din loc atunci când este nevoie. Inspirăm adânc, expirăm, ne bucurăm de această pace, de această liniște a apelor și simțim această curgere în interiorul nostru.
mulțumim apoi apelor. Și ne îndreptăm atenția și intenția către Tatăl Soare, centrul galaxiei noastre. Și aducem cu ușurință în ființa noastră căldura Soarelui. Simțim cum se aprinde, cum se activează focul nostru interior. Simțim căldură în abdomen, în inimile noastre. Lăsăm această energie puternic transformatoare să arde, să transformă cu ușurință absolut orice urmă de energie grea rămasă, orice emoție, orice senzație de disconfort din corp. Ne folosim respirația. Inspirăm adânc, expirăm și vizualizăm cum focul interior crește. Putem direcționa prin respirația noastră energia focului acolo unde simțim că este mai multă nevoie. Lăsăm această căldură și această forță de nemărginită a soarelui să ne pătrundă. Și cu recunoștință îl rugăm să ne hrănească, să ne susțină, să aprindă lumina lui vindecătoare și transformatoare în noi, în jurul nostru, ori de câte ori avem nevoie în această perioadă. Lăsăm soarele să aducă căldura, nu numai în ființa noastră, dar în privirile noastre, în vorbele noastre, în inimi. Simțim căldura compasiunii și iubirii pentru noi înșine, pentru familiile noastre, pentru întreaga planetă. Apoi ne îndreptăm atenția asupra aerului, asupra vânturilor din cele 4 direcții. Vântul schimbării care bate în aceste zile cu atât de mare forță. Și cerem aerului să ne pătrundă, să spulbere cu toată ușurința gândurile negre, cele repetitive, cele care nu ne dau pace sau ne perturbă liniștea și somnul în timpul nopții. Lăsăm aerul să ne miște corpul, să ne elibereze, să aducă acel spațiu, acea liniște de care avem nevoie în interiorul nostru și în jur. Aducem prin fiecare respirație forța vitală, sănătate, liniște, claritate în fiecare celulă a corpului nostru. Inspirăm adânc, expirăm. Aer, viață. Mulțumim cu recunoștință vânturilor, aerului pentru tot ajutorul. Apoi ne aducem atenția către Spirit, către Marele Spirit, către Dumnezeu, cu care suntem, am fost și vom fi întotdeauna conectați. Așa cum suntem conectați cu pământul, cu apele, cu focul, cu vânturile, suntem una cu această conștiință universală, această forță infinită a iubirii și conexiunii, compasiunii. Simțim cum energia divină coboară asupra noastră ca o ploaie magică de lumină, care apoi se transformă într-o cascadă puternică, strălucitoare, ce ne înconjoară din creștet până în tălpile picioarelor. Ne transformăm într-o coloană de lumină care face legătura dintre cer și pământ. Lăsăm această energie magică să curgă prin noi, prin tot corpul nostru și apoi să se reverse în jurul nostru. Simțim cum suntem reinformați până la nivel de ADN, de celulă, aducând liniște, vindecare, iubire, compasiune, încredere, atât pentru noi, cât și pentru familiile noastre, pentru comunitățile noastre. Stăm pentru câteva momente în această cascadă de lumină magică. Apoi, mulțumim pământului, apelor, focului, vânturilor, mulțumim Marelui Spirit pentru toată iubirea, pentru toată protecția pe care am primit-o. Știm că de acum încolo absolut tot ce va veni către noi, orice energie grea, se va transforma în energiile primordiale ale elementelor, care ne vor hrăni, ne vor întări. Simțim conectarea permanentă cu elementele, cu Mama Pământ. Și știm cu siguranță că vom fi de fiecare dată la momentul și locul potrivit. Ne simțim protejați. Ne simțim în siguranță.